Păi, vă salut, așa, bună ziua, bună dimineața, oricare dintre ele. Mai, da, știu că o să pară ciudată filmarea de astăzi. În primul rând, faptul că nu o fac la mine acasă sau prin locurile pe care le vizitez, fiind un pic de liniște așa la serviciu, deocamdată am zis, măi, hai să vă povestesc așa o întâmplare nu prea ok prin care am trecut aseară. De ce vreau să vă povestesc? Pentru că e și în ideea, nu vă mai luați după faptul că, aoleu, mergem în locuri părăsite și doar acolo sunt persoane periculoase sau sunt riscuri. Nu. Întâmplarea de aseară e în felul următor. Nu știu dacă v-am mai spus eu așa prin postările mele, de o bună bucată de timp am început să merg pe jos, de la domiciliu până la serviciu și seara retur. Că merg prin Parcul Tineretului sau că merg pe ruta cealaltă, pe sus pe la Liceul Șincai, calea Șerban-Vodă, știți traseul. Da, merg pe jos pentru că e un mod plăcut de a face mișcare, de a te simți bine, de a te relaxa după muncă, ceea ce zic eu că e foarte important. Bine, asta e altă discuție. Măi, aseară ce m-a mâncat pe mine în spate, să zic așa, având ceva treburi pe acasă, zic, măi, hai să nu mai pierd vremea cu mersul meu pe jos, hai să fac o excepție de la regulă. Astăzi nu mă duc cu metrou că e prea rapid, nu am ce să admir pe geam, da, sincer mi-e place să mă uit foarte mult pe geam. Nu am, da, n-am foarte multe variante în momentul în care merg cu metrou, în afară de faptul că ajung foarte rapid. Dar am zis, măi, hai să merg cu autobuzul. M-am mai mers de 11.000 de ori până să mă leg eu de chestia asta cu mersul pe jos. Și m-am dus frumușel în stația unde oprește 116. Cred că Unirii 2, Unirii 1 întotdeauna le confund. Nu știu exact. Unirii 2 e asta de aici sau e cealaltă unde e un fel de hotel așa pe rotund la stradă și mai sunt mașinile de la BGS parcate. Deci întotdeauna confund Unirii 2 cu Unirii 1. Nefiind de fel din București, vă dați seama că e cumva normal să fac confuziile astea. Ca orice om, care când și când mai face așa o mică excepție de la regulă, zic, mă, până vine autobuzul, hai să-mi iau și eu un prăpădit de covrig cald, pentru că zona de acolo abundă de patiserii, covrigării, pizzerii, chestii și a trecut ceva timp de când nu am mai mâncat un covrig, zic, măi, hai să mă duc și eu ca tot omul să îmi iau ceva care când și când așa, zicem că îmi face plăcere să-l gust și da, după aceea zic, măi, hai să caut un loc așa un pic mai retras, să mă așez pe banca din stație să aștept autobuzul 116 sau 313. Unul din astea două circulă în direcția în care merg eu. Și zic, mă, nu stau la înghesuială pentru că, după cum bine știți, eu am o mare oroare de oameni, am oroare de aglomerație, nu suport chestiile astea și caut să le evit cât de mult pot. Mă așez eu frumos în stație, pe bancă și la un moment dat, pentru că de aici începe momentul acesta deloc plăcut cu care m-am confruntat aseară, se apropie un individ, nu știu cât să fie avut, un pic peste 1,80, un pic atletic, îmbrăcat sport, bineînțeles, imaginea aceea
tipică, da, chel cu barbă, genul ăla pistruiat roșcovan, da, nu știu, întotdeauna am avut așa o versiune față de tipologia asta de oameni, i-am ocolit de fiecare dată. Mă refer la persoanele de sex masculin aici. Cred că singura excepție a făcut-o un fost coleg de la școală, care într-adevăr era o persoană extraordinar de simpatică. Dar, în general, nu știu, am o problemă cu persoanele astea roșcate, pistruiate. Nu, am avut neplăceri din cauza lor, de cele mai multe ori, și de asta prefer să le evit. Mai toate bune și frumoase, până azi, nu, s-a postat în picioare lângă mine, mă rog, pe acel perimetru, bancă cu apărătoare, unde e un spațiu în care poți să stai și în picioare. Mă, nimic dubios, am zis inițial o fi un om care așteaptă autobuzul, așteaptă pe cineva, vrea să dea un telefon, până când am auzit așa un fel de mărăit, bombănit, nu știu cum să-l numesc, și a început să se clatine, așa ca și cum ar fi beat. Măi, în momentul ăla am zis, opa, ceva nu e în regulă, pentru că se înclina înspre mine, individul respectiv. Și ce să vă zic, m-am ridicat, efectiv, de pe bancă, m-am uitat înspre el și am zis, da, ce faci, domnule? Și am scuturat așa din cap, la modul, bă, frate, altul care n-are loc suficient să stea. Ei, în momentul acela s-a dezlănțuit furtuna, să zic așa. A început respectivul individ cu un potop de înjurături tipice masculilor beta, gamma, delta, omega, toți ăștia fără testosteron în ei, care sunt în stare să-și demonstreze bărbăția, între ghilimele, doar în fața persoanelor, așa zis, vulnerabile, cum ar fi copii, persoane în vârstă, persoane de sex feminin, de orice categorie de vârstă, sau persoane care au anumite dizabilități și ori au un însoțitor nu foarte impozant, ori sunt singure, da, persoane care merg în baston sau mai știu eu. Și, bineînțeles, nu o să stau acum să reproduc chiar toată mizeria asta pe care a spus-o respectivul. Evident, m-a făcut în toate felurile, deci un om care nu mă cunoaște, m-a văzut doar într-o stație de autobuz, a început zdranță, cârpă, curvă, jigodie, împuțită, deci ce mai, m-a făcut în toate felurile, și-a băgat și-a scos la greu, cred că mi-a umplut frigiderul pentru cel puțin 5-6, dacă nu chiar 10 ani. Apropo, domnul mănânc carne destul de rar, în cazul în care nu știi, doar atunci când am eu nevoie. Mi l-ai umplut degeaba. Și, bineînțeles, prima reacție este ori să îi răspunzi la fel, ori să să-l ignori, să nu-l bagi în seamă. Dar știți voi, și ignorarea, mă rog, are o limită. Eu, în general, nu prea pot să ignor, pentru că, după părerea mea, și chestia cu ignorul e cuțit cu două tăișuri. Fie îl faci să sufere, adică îl doare chestia asta pe om, sau e ca și cum îi spui, da, bă, hai, mai zi încă o dată, că uite, îți dau voie, uite, nu zic nimic, poți să mai mă jignești odată, poți să mai urli, poți să mai mă bați odată, poți să mai îmi dai un pumn, poți să mai îmi învinețești un ochi încă o dată, eu nu mă supăr. Și în momentul ăla doar
atât i-am spus, băi omule, mă cunoști de undeva sau nu că așa vreau eu să spun. A început să mă motiveze în delirul lui, stau și mă întreb dacă nu cumva era drogat sau cred că era în sevraj, nu, din două una, deci nu pot. Și acum încerc să-mi dau seama ce a fost cu acest individ, pentru că îi și luceau ochii într-un mod dement. Și bineînțeles, a continuat cu înjurături, cu amenințări, că șterg cu tine pe jos, că te joc în picioare, dacă te mai uiți la mine. Nici măcar nu mă uitam la el, adică doar m-am uitat așa cât să rețin cine e și atât. În momentul în care am spus că e nebun. La un moment dat, deci m-am întors cu spatele să mă mut mai încolo și a scuipat în spatele meu. Din fericire pentru el și, mă rog, cumva și pentru mine, nu m-au atins acei stropi mizerabili, scârboși, veniți din gura acelei dejecții bipede, pentru că unor astfel de oameni nu le pot spune altcumva decât dejecții bipede. Asta e părerea mea și mi-o mențin. A scuipat în spatele meu, dar deci nu m-a atins. Ei, dacă m-ar fi atins, cred, deci nu pot să confirm 100%, dar dacă acel scuipat m-ar fi atins oriunde, dar mai ales în zona feței, cred, deci cred chestia asta, i-aș fi scos ochii cu mâinile libere acelui individ. Da, pentru că de multe ori furia îți dă anumite stări și scârba provocată și, da, îți dă niște reacții de care tu altfel nu ești conștient că le poți avea. Și bineînțeles, a început impotentul ăsta să înjure în continuare, să amenințe. Nimic, până la urmă, prea desperiat până aici, deși situația nu e deloc plăcută, indiferent care ar fi deznodământul ei. Problema n-a fost până la urmă, cum spuneam, cu înjurăturile, ci cu faptul că acest individ pur și simplu s-a luat după mine pe tot perimetrul stației de autobuz, deci de la prima bancă de unde mă ridicasem și până în apropiere de casa de bilete, cartele, chestii din astea. Și o ținea una și bună că el își bagă, el nu știu ce, bineînțeles, mă făcea în toate felurile, de, bă frate, de parcă ar fi avut ceva cu mine, i-aș fi făcut ceva, m-ar fi cunoscut personal. În gândul meu stăteam și mă întrebam dacă ajung acasă bătută sau nebătută. Da, pentru că individul clar era pus pe scandal. Și cu siguranță cred că dacă m-aș fi contrat în continuare cu el, nu, unul din noi s-ar fi luat bătaie. Bine, cu siguranță cred că eu aș fi căzut rău, pentru că, na, nu vreau să recunosc că individul fiind de sex masculin, automat are altă forță, are altă putere, e de înțeles. Și cum spuneam, individul respectiv pur și simplu s-a luat după mine pe toată porțiunea cu stația și, bineînțeles, tot cu amenințări.
I-am spus: "Băi omule, lasă-mă în pace", zic, "ești nebun", zic, "mă cunoști de undeva, ți-am făcut ceva, vii și mă înjuri", la care el: "Păi uite așa, că așa vreau eu". Și bineînțeles a continuat cu înjurăturile de rigoare, că zice: "Te strâng de gât în momentul ăsta, te omor, te joc în picioare". Și ce nu pot să zic că m-a speriat, un sentiment tare ciudat. Individul pur și simplu a venit cu mâinile așa încleștate spre mine să mă strângă de gât. Deci dumnealui o ținea una și bună că șterge cu mine pe jos, că mă strânge de gât. De parcă, băi frate, aș fi făcut ceva, nu știu, stau și mă întreb acum, deci exact cum mă întrebam și aseară, după ce s-a terminat tot circul ăsta, pentru că între timp norocul meu a fost că a venit autobuzul și am reușit să mă urc. El a continuat circul și urletele cu restul persoanelor care așteptau în stație. Bineînțeles, s-a legat de cineva care a filmat toată situația. A început să o amenințe și pe acea doamnă, bineînțeles, să o înjure, să o facă în toate felurile. Știți cum era individul ăsta? Exact ca o placă din aia stricată, care rămâne blocată pe aceeași replică și se duce așa la nesfârșit, se învârte în cerc și merge pe același text. Cam așa suna bipedul ăsta aseară. Și am reușit eu până la urmă să mă urc în autobuz și mergând așa după ce m-am liniștit, pentru că, sincer, deși pe mine rar mă poate speria ceva, asta poate și datorită faptului că umblând prin anumite locuri, expunându-mă anumitor riscuri, cumva m-am călit, să zic așa. Bine, în acele locuri nu prea merg singură, decât dacă se întâmplă să fie așa mici vizite de recunoaștere a zonei, dar în general am un mic grup cu care mai merg. După ce v-am spus, am reușit să mă liniștesc un pic, pentru că a reușit cumva să mă sperie acest biped scârbos. Am stat și mă gândeam în sinea mea așa, stând în autobuz, pentru că am început să iau în calcul și alte aspecte pe care pe moment poate le-am ignorat. Am stat și m-am gândit, măi, dacă personajul ăsta, că se vedea clar că e pus pe scandal, avea totuși o armă asupra lui. Niciodată nu știi ce pot ascunde buzunarele sau mânecile jachetei unui om. Deci niciodată nu poți să știi ce surprize ai să găsești acolo. Diverse chestii. Rămân pur și simplu perplex cât de ingenioși sunt anumiți oameni care vor să provoace, cum să numesc, vătămări corporale sau chestii de genul ăsta. Da, deci îți stă mintea în loc când vezi cât de inventivi și de ingenioși sunt. Ori fi ei nebuni și impotenți și vai de ei din multe privințe, dar la ingeniozitate, sincer, nu prea îmi trece nimeni, se pare. Am luat în calcul și treaba asta, am luat în calcul și posibilitatea că ar fi putut avea un spray paralizant și în acel moment, deci când m-am gândit dacă el
exista posibilitatea să aibă un spray paralizant, mi-am adus aminte, băi, e cazul să reîncep să am și eu unul asupra mea, pentru că niciodată nu știi de cine dai și ce surprize neplăcute îți poate face. Am avut o perioadă în care, da, o recunosc, treaba asta cu riscul că poate îmi atrag anumite probleme. Am purtat asupra mea atât spray paralizant cât și un cuțit. Da, deci în rucsacul meu, dacă m-ar fi căutat cineva organ abilitat, așa, un control de rutină, ar fi găsit în rucsacul meu una bucată spray paralizant și una bucată cuțit. Evident, nu era un cuțit foarte mare, dar nici foarte mic, suficient cât să te poți apăra cu el, să zic așa, într-o mică măsură, cât să poți să provoci o rană care să-l pună un pic pe loc pe individul agresor și să ai timp să te îndepărtezi din acea zonă. Treaba asta, că mă gândeam că poate el ar fi avut un spray paralizant asupra lui pe care să-l folosească ulterior dacă ar mai fi continuat seria asta de contre și înjurături și ignoruri și toate cele. Da, m-a făcut să mă gândesc dacă nu cumva ar fi bine să am eu din nou un astfel de dispozitiv asupra mea și să anticipez eu cam care ar fi situația și să acționez în consecință. E clar, voi lua în calcul și varianta aceasta, pentru că, da, ceea ce mi s-a întâmplat aseară m-a făcut să deschid ochii un pic mai mult, dar nu vis-a-vis de locurile abandonate pe care le vizitez și vorba aia acolo, chiar zici că poți să ai ghinionul, norocul între ghilimele, să dai de tot felul de oameni, mai mult sau mai puțin teritoriali, mai mult sau mai puțin agresivi. Mai oameni buni, sincer, prin toate locurile prin care am fost, până la momentul actual, n-am avut probleme cu oamenii ăștia fără adăpost. Mai repede am avut probleme cu oameni cu adăpost. Întâmplarea asta am să o povestesc într-un alt episod pe canalul destinat subiectului locuri abandonate sau nu din România. A fost un incident tragicomic, să zic așa. Nu s-a soldat cu victime, evident. Niciodată când am ieșit undeva nu am încheiat în rateu, să zic așa, partea de explorare urbană, partea de poze, în fine, discuții paralele. Revin la ce spuneam cu ființa asta de aseară. Chiar am stat și m-am gândit, păi, dacă o fi avut la el o armă, un corp contundent sau un spray paralizant sau orice chestie de genul ăsta și l-ar fi putut folosi. Și stăteam și mă gândeam și la faptul că, da, foarte multă lume, inclusiv persoana iubită, mi atrage atenția când e vorba să plec în anumite locuri. Măi, nu vă mai speriați de locurile alea care par așa izolate și părăsite. Măi, de multe ori oamenii nebuni circulă printre noi. Cel mai bun exemplu, individul ăsta pe care am avut neșansa să îl văd aseară. Nu știu, sper să nu am ghinionul să-l revăd. Chiar nu-mi doresc. Deci e un om pe care oricând e bine să-l ocolești, să-l eviți.
Da, și v-am spus, am stat așa și m-am gândit, am luat în calcul o mulțime de aspecte, unele mai bune, unele mai puțin bune. Da, și da, am început să mă gândesc serios dacă mai are sens să mai mă tem și eu în sinea mea, așa, în momentul în care intru în vreo clădire cu posibil grad de risc, dacă pericolul chiar e cel de acolo și dacă nu cumva e chiar în stradă la câțiva pași de mine, în spatele meu, în fața mea, în stânga, în dreapta mea. Deci am început să mă gândesc la treburile astea. Ce să vă zic? Da, episodul de astăzi a fost așa o poveste oarecum lungită, să zic, despre o întâmplare nu tocmai plăcută, o, pe care am avut ghinionul să o trăiesc aseară. Ce să vă zic? Băi, dacă eu am tăcut, că am zis, mă, hai să-i dau ignor, pentru că, na, de multe ori lumea, interpretând în fel și chip reacțiile și faptele pe care le facem, bă, sigur a avut ceva cu el, sigur se cunosc, dacă ăsta e atât de pornit pe ea. Și uite, normal, asta a reacționat, se simte vinovată sau așa, am preferat să-l ignor, dar, sincer, îmi pare rău că l-am ignorat acum. Da, îmi pare rău că nu i-am scos ochii, sincer. Chiar îmi pare rău că nu i-am scos ochii acelui individ, să zic așa, pentru că asta ar fi meritat. Da, în momentul în care aproape că atentezi la viața unui cetățean, omul ăla are dreptul să se apere indiferent. Da, iar eu cred, încă o dată, cred totuși că i-aș fi scos ochii dacă m-ar fi scuipat la modul să mă atingă cu acea scârboșenie a lui. Da, cred că i-aș fi scos ochii. Așa preconizez. Că i-aș fi scos ochii. Da, revin la ce spuneam așa pe final. Mai cred că uneori e bine să mai și ripostăm, pentru că nu facem cumva decât să le dăm mai mult curaj, pe de-o parte. Evident, de altă parte, riscăm noi să ne facem probleme. Pentru că odată ce ai dat un pumn sau l-ai pus la pământ și i-ai crăpat țeasta cu bocancul și a început să sară sânge, nu știu cât de ușor mai poți să scapi fără a răspunde legal. Pentru că aici e problema. Că dacă ar fi după mine, sincer, mi-aș face dreptate singură în fel și chip. Cu oricine mă supără, cu oricine pe care nu suport. Da, numai că nu se poate chestia asta. Sunt, din păcate, niște legi care se aplică, dar, sincer, unele din ele sunt făcute extrem de prost, puțin la noi în țară. Ce să zic, scuze dacă v-am plictisit cu polilogia asta de azi. O să ne vedem pe celălalt canal de YouTube, Locuri abandonate sau nu din România, unde o să mai stăm la povești despre locurile pe care le-am vizitat sau urmează să le vizitez, sau să mai deschidem așa un sertăraș cu amintiri din perioada când eram simplu vizitator prin locuri cu adevărat frumoase de care încă am rămas legată sufletește. V-am salutat!